Salutare lumea, eu sunt Regal Assassin. Scuze că n-am mai postat, scuze. Astăzi ne jucăm un pic. Știu, să vă dovedesc. Hai. Vă prezint. Pe unde sunt eu, unde... Oh, haide. Nu înțeleg de ce nu pot. Stați puțin. Nu contează, eu am dovada, fiindcă sunt VIP, fiindcă am asta. Puiul ăsta care mă urmărește, e doar pentru VIP. Stai. Hai să mergem și noi în natură. Ce repede merg. E bug sau ce? Stai, mă duc la chesturi. Așa. Chesturi frumușele. Una de gold. Perfect. Hai să plecăm. 100 de echipă albastră, cam multă echipă albastră. Băi, ce face? Mamă, dispărut chestia aia. Ok, hai să mergem. Hai să vedem ce am mai făcut. Ia merge. Uau! Oh my! Oho! IGG! Locul celor roșii. O luat totul de aici. Animalele. Sunt niște animale. What the fuck? Hacker, mă, m-a nimerit și de la distanță. Hurcu poți să dai report la unii. Ok, alegem alt rank. Ciudat, am lag. Classic, ok, Assassin, Teleporter, Laura, 4. Poți să fac atletul. Green Creeper. Hai să vedem. Mamă, deci lag, nu-mi prea pasă. La la. Huia. Buia ca așa. Ok, hai să fugărăm pe răul ăsta. Carne! Cine? Fugi! Fugi! Eu sunt un VIP. O să mă prindă până la urmă. Ce? Mă duc la unul albastru, poate mă apără el. Apără-mă, copiile. Pupă mâna că eu sunt Hristos. Băi, eu sunt Mihai România. Măcar un român. O, da, domnul. Și oricum trebuie să săruți mâna, fiindcă eu sunt Hristos. Și să vedeți și Hristos a înviat, fiindcă eu sunt Hristos. Hristos. Ok, am dat un kill.
N-am niciun kill până... trebuie să-l omor pe ăsta, să mor eu. Nu mai vreau. Nu mai trebuie unul cu sabii de diamond. Poți mă și împuș, nu mai mă duc după el. Oh my god, fugi. Dar totuși îmi trebuie... fuck you. Fuck you. Hama. Cum? Oh my god! Fugi. Hai. 1, 2. What the fuck you? Son of a bitch. Ok. Nu. Nu mi-ai lipsit. Arcă. Teleporter, creeper, teleporter. Na. Ok, ia de merge acum, că eu îți băcem. What the fuck? De ce nu merge? Nu mi-ai crudă. Ești toxicul. Și eu ce fac cu asta? One, two, three, four, 1, 2. Mă duc chiar la război. Și 3 de secunde, bă, voi vă bate joc de mine? Nu, glumesc, 83? Pentru... What the... Mai, eu mă duc înapoi, nu vreau câtul ăsta. Ok, eu ce mă de catolic. Ia ce pap. Ia ce mă de... Ia, cât ești de frumos, Bravo la poți să faci cu bravo. Mama, unde m-a spawnat? Să mor eu. Mă ucide el. Să vezi ce... Bă, de ce căută mereu în echipa albastră? Magie. Ale mele sunt toate. Ale mele. Ziua mea. Ale mele sunt toate. Perfect.
Știu, o să ziceți, ai copiat Assassin, ai copiat Assassin, skin-ul Exploding TNT. Fiindcă se aseamănă, vreau eu să schimb numele la Assassin TNT. Dar o să aflu eu cum prima oară mie. Doamne ajută! Bine. Ok. Treci la moarte. Moartea îți va fi prietenă. Moartea te va mângâia. Mă, mai este unul de-a meu? Mă! Mă! Fuck you! Yeah, hai vă fi aici. Te fac muci cu clăbuci. Muci. Nu! Nu vii aici. Ba tu vii! Holy shit! No! Pereți tâmpiți! Totul e tâmpit în viața asta. Mă duc și mă ascund după... Pierdut tot aurul. Mă, unde ești tu? Mă, te omor. Te omor cu zile. Zilele mele. Lăsați. Și oricum, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să apăsați butonul like și să mă susțineți mai mult în YouTube. Ok, scuze că am lipsit atât de mult. Dar am avut internetul, îmi pare rău, dar acum voi fi mai activ. Sper să apăsați butonul de like și oricum.